Degeaba este pace în jurul nostru dacă în sufletul nostru e război. Exclus. Doar că ei au făcut cât de bine s-au priceput, acceptăm lucrul ăsta. Și ne raportăm la vremurile care le-au. Și asta vreau să spun. Este atât de important să punem experiența în contextul în care s-a întâmplat. Balanța nu are cum să tragă în aceeași direcție. Este adevărat, dar mai este un lucru care e important să-l subliniem. Degeaba este pace în jurul nostru dacă în sufletul nostru e război. Dacă noi începem ușor să aducem această pace, undeva noi suntem într-o permanentă comparație cu exteriorul, ceea ce este extrem de nesănătos. Eu degeaba mă compar cu X, cu tine, cu ăla, acolo. La ce îmi folosește? Eu am lucrurile care mă împlinesc pe mine, care sunt diferite de lucrurile care te împlinesc pe tine, da? Dacă eu am curaj să mă privesc în interior, pentru că multă lume mă întreabă, bun, și cu ce să încep? Păi exact cu chestia asta. Vezi în viața ta ce îți place, trece undeva, ce nu îți place, trece altundeva, dar fără să judeci, fără să comentezi, dar dacă s-ar schimba X, dacă ar... Nu.